Nu uitați, băieți, acesta este canalul lui Alex. Puteți să dați un subscribe. re.artworks01. Acestea sunt creațiile lui. Și-a lansat și un album. Se pricepe om pe partea de stickere, editing și mai multe chestii acum. Șabloane. Sunt foarte multe chestii. Are un canal dedicat strict al lui și pe partea... Stai să vedem. Art sau așa. Are al doilea cont, pardon, nu canal, în care postează și materialele din primul, dar primul pe care vi l-am ilustrat este strict pe partea profesională, al doilea este strict pe partea personală. Aveți mai multe atașări la videoclipuri, are chiar și 2, văd că are 2D, nu? 2D art. Aici, la poveste. Sunt strict cele care sunt atașate la celălalt cont. Nu uitați să dați un follow aici și să îi apreciați postările. Chiar un om fain, așa arată el, e chiar un om fain. Salut la toată lumea, nu uitați să apăsați pe butonul de like, subscribe și share dacă încă n-ați făcut-o. Eu sunt Lupu de pe Maidan. În principiu am spus că haideți să facem un info video, fiindcă am o problemă tehnică cu programul de filmat. Bun, problema respectivă ar fi că îmi dă o eroare. Eu filmez inițial cu Nvidia GeForce Experience și îmi dă efectiv o eroare în colțul drept, unde scrie în felul următor. Stai să dau joc mai încet. Deci aici pe colțul drept îmi apare o eroare și nu îmi permite efectiv să fac live-ul. Deci cu cât aș vrea să fac live-ul, efectiv aplicația în sine nu îmi permite. Am zis că fac și o promovare, pe acest video să aveți atașat o promovare a lui Alex. Mai exact, omul știe să facă o grămadă de chestii pe partea de editing, editing de poze, fotografii și așa mai departe. E chiar genial, mi-a fost coleg de liceu acum, bine, câteva clase după s-a mutat, dar nu mai contează asta, doar vreau să adaug faptul că puteți să îi dați un follow pe Instagram și acolo o să vedeți munca lui. În principiu o să atașez un videoclip care o să arate munca în esență, dar pe partea asta, pe partea asta pot să adaug faptul că o să încerc să iau legătura cu cei de la Nvidia prin suport, prin e-mail mai exact, le-am trimis deja e-mail și le-am adăugat faptul că au o problemă cu aplicația. Știu, eu cred că ei sunt conștienți de acest lucru, că marea majoritate au o problemă cu aplicația. Presupun eu, acum habar n-am, nu pot să susțin ceea ce nu este. Dar o să continuăm în principiu cu seria de Among Us, dacă o să revine live-ul. Și da, o să jucăm și cu mai multă lume pe serverul pe care vi le-am redirecționat și de ce nu o să jucăm cu foarte, foarte mulți copii. Bine, și de pe grup și cei care sunt activi, am văzut că sunt foarte, foarte, foarte mulți activi. În principiu ce pot să adaug e faptul că trebuie să aducem o nuanță diferită canalului, adică trebuie să aducem la un număr de 400 de abonați, ca să fim oarecum în sfera aceasta de... să știm că avem un număr acolo mai mare de abonați, ce pot să spun eu acum. Iar dacă ne vom menține pe scala asta și nu vom da greș, vă asigur de faptul că nu o să lipsească săptămânal videoclipuri. Bun, ideea ar fi în felul următor. Nu prea am avut timp să filmez. Sunt prins și cu facultatea, dar asta nu e o scuză, știu în principiu. Am și facultate, și sală, și job, dar, pe de o parte, lăsând scuzele la o parte, o să fac aproximativ în fiecare săptămână câte un videoclip pe fiecare joc. Acolo voi în secțiunea de comentarii ce trebuie să faceți, dragi abonați și dragi ascultători, între ghilimele ca la TV, este, și la radio desigur, este să puneți seria pe care doriți să o jucăm împreună. O să selectez, până o să rezolv problema cu live-ul, o să selectez aleatoriu, pur și simplu un abonat cu care să jucăm. O să fie o grămadă de lume cu care să jucăm, să interacționăm noi bai.
dar promit că, uite, de exemplu, și Rocket League putem filma și absolut orice. Eu nu am nimic pe partea aceasta, voi puteți să-mi dați câteva opțiuni. Eu doar pot să spun că, da, în momentul de față nu joc 1v1, joc doar cu botul, fiindcă, în principiu, serverele de la Rocket League sunt în mentenanță. Frumos gol. Dar, vreau să explic faptul că, cât avem mai multă contribuție, adică și eu contribui și voi contribuiți, o să fie genial. Adică, vă adăugați like, subscribe, distribuiți și pe partea asta n-ar fi nicio problemă. Dar, odată ce știu, nu avem așa de multă contribuție, promit că o să pun un videoclip la, nu știu, să spunem la 2 săptămâni. Un videoclip la 2 săptămâni. Hai mă, botule, iar îmi dă gol. Acum dacă fac un program, aș putea să fac și un program, dar nu sunt 100% sigur de program, că uite, se mă ivește ba la lucru, ba la una, ba la alta. Acum dacă stau să-mi bat capul și să fiu mult mai atent pe partea asta, pot să spun că aș putea face câte un videoclip săptămânal cu abonații, nu ar fi problemă, putem juca câte 10. Ce pot în momentul de față este să vă selectez din rubrica de comentarii, îmi lăsați Discord, dacă aveți disponibilitatea să vorbim și pe Discord, chiar mi-ar plăcea. O să jucăm și cu Lore. Mi se pare că mi-a dat și Instagramul lui. Barna. Mă luăm cu Instagram. M-am plictisit de Facebook și toată lumea cred că s-a plictisit de Facebook, ce pot să spun în ultimul timp. Dar pot spune că ideea este că dacă ne menținem așa, pot să spun că recuperăm tot ce am pierdut tot timpul, vreo săptămână și ceva, parcă n-am mai postat, mă rog, nu mai contează, dar totul este din cauza aplicației. Credeți-mă, eu vreau să fac live fix după ce am postat videoclipul cu Among Us. Deci fix după ce am postat videoclipul cu Among Us am vrut să fac live. Și din cauza că programul nu mi-a funcționat, o să-mi schimb în principiu programul, hai botule, nu îmi da gol, și programul de filmat, nu programul de postat, și o să fac tot posibilul să mă încadrez pe partea asta. Știu că, într-adevăr, câteodată voi nu sunteți și eu sunt, sau sunteți voi și eu nu sunt, și știu, e ca naiba, nu e nicio sincronizare aici. Dar, în principiu, pot să adaug faptul că, da, reușim să trecem peste perioada asta și nu vă faceți griji că dacă ar fi momentul în care să intrăm toți în casă, să stăm iar în casă, aveți ce să vizualizați și aveți ce să vedeți în principiu la mine. O să facem live-uri și pentru PUBG, am văzut, dar pe modulator trebuie să mai lucrez puțin la modulatorul ăla, că mi se pare cam dubios din punctul meu de vedere. Hai mă să batem și botul ăsta. Botule, tu nu faci acum fițe, da? Ia uite, fii atent, 5-4 ți-am dat. Și e la Pro. E la Pro 5-4. Pe partea de program, să știți că avem timp, nu e problemă. Pot să adaug faptul că ne descurcăm. Tot ceea ce pot să spun, ne descurcăm cu absolut tot. Și timp și chiar dacă o să postez mai răruț, dar vă dați seama că pe vacanță de iarnă sau intersemestrială o să fie mai multe interacțiune și acolo pot să spun că o să fiu 100% implicat. Acum sunt parțial din cauza timpului. Pot să spun sincer, nu mă oferesc de absolut nimic. Bun, nu uitați să intrați, aveți linkul lui Alex în descriere de la Instagram și acolo puteți vedea creațiile lui, munca lui, dar chiar și-a lăsat și un album. Nu uitați să apăsați pe butonul de like, subscribe și să distribuiți videoclipul. Nu uitați să adăugați în rubrica de comentarii tot ceea ce am menționat până acum și vă doresc o zi sau seară faină. Pa, pa!